Ce mă uit după ochii tăi, băiatul. Ți-ar place o căprioară de aia cu fundul alb, a? Tu citești Labiș cu poeziile lui de zoofil, a? Nu, domne, nu sunt zoofil, noi aici creștem animale, le iubim. Crește? Și ce? Le iubim, noi ne ținem la ele. Nu, adică așa, avem grijă de ele. Da, le creșteți și pe urmă le violați, nu? Nu le violăm, domne, înțelege? Ia uite ce țâpă mai muțâca, bă. Băi, Cita, ai grijă că îți dau 2 banane peste față, deci faci ca Tarzan imediat, auzi? Domne, trebuie să înțelegi că noi nu violăm animale aici. Am înțeles, deci le convingeți, nu? Cum le convingeți, mă? Cum? Zâmi și mie, cu zăhărelul, cu bombonele, a? Ei, bombonele, vedem câte o acadea și noi nu le convingem! Nu, le creștem și atâta, înțelegi? Ia uite câta conducta de mare, bă, băiatule, băi. Ăla-i șarpe boa, domne. Așa sunt ei. Șerpi de mari de 10 metri. Deci prin ăștia transportați voi petrolul la ruși, a? Nu e conductă, e șarpe. Ia uite vaca aia cu bucile în spinare, bă, băiatule. E cămilă. Ce bă, e am văzut și eu cămilă pe pachetul de țigări, bă, dar nu e aia. Asta are 2 buci, aia avea o bucă, clar? Aia de-ai văzut dumneata e dromader și asta e cămilă bactriană. Hai, e bacteriană de asta, da. Și stă omul, cum stă omul pe ea așa? Uite între cocoașele alea din spate stă omul acolo. Vreți să încercați să vă suiți pe ea? Ce bă, dreacu, să râdă lumea de mine la secție, iese-l pe garția între bucile vacii. Mă gândeam la cola de salvare de acolo. Unde vezi dumneata? Uite cola de salvare. A, ăla din apă? Da. E hipopotam. Da, e hitopogan de ăla. Hipopotam. Popoșiram. Zi după mine. Hi. Popo. Garcea. Ia bă, mâna de pe mine, nesâmțitule! Cine simți, domnule, ce-am? Iar căprioarea fundul alb, Labiș, lasă să cunosc, bă, băiat. Uite așa zice hipopotam. Hai, băi, urangutanul ăla de acolo și mă. Nu e orangutan, e cameraman. Aveți curaj să lăsați în libertate așa, bă, băiat? Nu, că nu face nimic, nu se dă la oameni, nu se... Nu. Nu. Hai, uși. Acuna, matala. Uite, și mă ăla cu nasul mare de acolo. Este rinocer. Rinocer, îți dai seama cât bixtonim își pune ăsta nas, bă, băiat. Rinocer și are el nasul mare așa. Da, așa are nasul mare. Frate. Cum să fie frate? Ce de? Păi, nu vezi nicio asemănare? Ce? Ah, nu, domnule, ăla are corn. Ăla e un corn ce are el acolo. Și tu ai chiflă, sau ce ai? Om bătrân umbră cu franzela pe față. Hai, domnule, ce dracu, vii să înveți animalele aici. N-ai avut timp la școală să studiezi zoologia. Și ori, băi, studiați zoologia pe toate părțile 3-4 ore, înțelegi? Așa, și? Nu tot n-am aflat pe unde să deschide. Pe ce note aveai dumneata la școală? Eu n-am avut note, bă. N-ai avut note la școală? Nici o notă. N-au încăput în catalog de absențe. Păi câte absențe ai putut să ai, domnule? Eu? Păi de capul. Bă, din 900 de ore am avut 914 absențe. Cum 914, dacă au fost 900 de ore tot anul? Da, bă, dar n-am știut că s-a terminat școala și am mai lipsit 2 săptămâni. Și ai ajuns polițai, hă? Polițai, cred, A fost greu? S-a dat test de inteligență, băi, înțelegi? Am fost 30 de inși și pe mine m-au ales. Bravo, domnule. Da? Și ai luat 29? Ceilalți au luat testul. Și au fost întrebări grele? Băi, întrebați de zoologie. Ia, ce întrebări? Ce păsărici cunoașteți? Cinteze, pitulici, mierle... Da. Dar eu am răspuns zic, chitanța. M-au dat afară. Pentru atâta lucru te-au dat afară. Păi nu, dar le-am și desenat. Și mă, animalul ăla ca zebra. Zebră. De?
Nu se, bă, animalul ăla de vopsit ca trecerea de pieton, ce e? Zebră, domnule, așa zice, zebră. Ca și la noi? Da. Bă, și idee proastă a avut, bă, băiat. Păi de ce? Păi nu vezi, bă, câte alei sunt pe aceea, puneți oamenii să traverseze pe bietul animal, bă, băiat. Păi nu traversa, domnule, Înseamnă că ăla de lângă zebră cu roșu, galben, verde este semafor. E papagal. Normal că papagal. E da? Dar e defect. Cum să fie, domnule, Dacă papagal? stă toate trei culorile aprinse, n-are cum să... Hai, domnule, că mai nebunit, domnule, nu știi niciun animal. Ce mai e, domnule, ce mai... Ce mă, jumatea aia de minge de acolo? Care jumătate de minge, Ce domnule? jumatea aia de minge cu picioare? Broască testoasă. Și jumatea la alta ai luat-o tu, nu? Să-ți faci crumire acasă. Ce, domnule? De aia, nu? Așa e ea, numai jumătate, are placa aia pe ea. Tu ai pus o placă. Ia, bă, placa de pe broască, că de asta nici nu mai poate broasca să sară, bă, că ai pus tu placa pe ea, bă. Așa e ea, domnule. Ce, bă, vezi? Hai, bă. Și ce mănâncă placa aia? Ce? Iarbă, ce să mănânc? Iarbă mănâncă broasca asta. Da. Și crește și cutia odată cu ea? Da, crește mare, așa. Eu să dau, mă, și eu iarbă la matizul meu, că poate îl fac limuzină. Dom'le, Ne. uite, am să-ți arăt un animal interesant acolo, vezi? Aia este o lamă. Păi de picioare și te bărbirești cu ea, sau cum? Nu, domne, nu. Ce faci? Stai venele, ce faci? Nu, domne, lama este un animal. Animal. Din Anzii Cordilierii. Din ani de ciordiliere aia. Ciordiliere aia care ciordesc, nu? Cordilieri. Așa, măi, cordiliere aia care cordesc, nu? M-ai lămurit, domne, habar n-ai de animale. Și vorbești, băi, cita, băi. Vrei să știu, am curaj să intru și în cușca asta la zebra aia culcată, mă, băiatule. Domne, vezi că nu e zebră, domne. Ce vorbești, bă, n-are dungi. Are dungi, dar nu e zebră. Are dungi, dar nu e zebră. Din câte? Din 5 se numește tigru. Si. Da. Și asta din față se numește țară fericită că scapă de dumneata. Du-te, du-te. Pisicuță, fiți de aici că-ți dau cu pulanul. Fiți de aici. Firea mea, fiți, du-ți, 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 du-ți. Stimați telespectatori, avem invitați în studio doi cerșetori de la metrou, i-am găsit la Piața Unirii, la metrou, și au un mic... ei au un mic handicap. Deci, cum vă spuneam, iubiți telespectatori, au un mic handicap, unul este surd și unul este orb. Aș vrea să îi întreb câte ceva. Cum te numești dumneata? 33 de ani. Cum te numești? Neîmplinit. Păi, dom'le, buletinul, uite, cum te numești? Cum e aici? Cum scrie la masă? Ești bociu rău de tot. Stai să văd și eu cum e, ia. Aveai mustață aici. Aveai mustață. Hopa, păi de unde știi? Am simțit eu păr la degete aici, da.